I am talking to the moms. Eu acum mă adresez mamelor. I'm going to ignore the fathers. Eu o să ignor complet soții. So if you want to like play with your phone or go for coffee, I'm fine with that. Așa că dacă vreți să stați pe telefon, aveți ceva mesaje de răspuns sau să mergeți să beți o cafea, pe mine nu mă deranjează. And I'm talking to the moms who have already started homeschooling. Și vreau să mă adresez în special mamelor care au început să facă homeschooling. If you haven't started homeschooling, this may help you in your decision to homeschool. Dacă nu te-ai apucat deja să faci homeschooling, s-ar putea ca această sesiune să te ajute să începi. So being a homeschool mom is difficult. Să fii o mamă care face educația acasă este dificil. Not only are you a wife and a mother, but also you're the instructor in a classroom with children with different characters and behavior. Nu ești doar mamă și soție, dar ești și profesorul care trebuie să-și învețe copiii cu personalități și caractere diferite. It takes a special person to take on this responsibility, and I'm very honored to be here with a bunch of other homeschool moms. E nevoie de o persoană specială care să poată să-și asume o astfel de responsabilitate și mă simt onorată să fiu astăzi lângă alte mame care au această chemare. We've all been there, those days when you feel that weight of the responsibility of being a mom and a homeschool mom. Fiecare dintre noi am avut zilele alea în care această povară a responsabilității de a fi o mamă care își educă copiii acasă simți că te copleșește. Am I doing the right thing? Oare fac lucrul corect? Am I smart enough to teach my kids? Sunt eu destul de inteligentă să învăț copiii? Will they turn out right? All right. O să ajungă în regulă, o să fie bine de ei? You know those days when things start out bad and they just go downhill from there. Știți zilele alea când pornești rău și de acolo merge tot în jos, tot mai rău. Books are lost, can't find pencils. Nu mai găsiți cărțile, creioanele rupte. Children struggle with a lesson that you taught them last week and they got it. Aceeași lecție pe care ai predat-o data trecută și acum doar recapitulați copiii nu mai știu deloc. House is a mess and there's no meal plan for supper tonight. Și casa arată ca și când a explodat și nu aveți nimic planificat pentru cină. How can you do this when you're exhausted just thinking about all the things that you have to do? Cum poți să faci chestia asta când pur și simplu ești epuizată doar gândindu-te la ce ai de făcut? I've been in this position and now I see my daughter going through this. Am fost în această situație și acum îmi văd fiica trecând prin exact același lucru. I want to share with you some scripture and some ideas on how to get through those kind of days. Vreau să împărtășesc cu voi câteva porțiuni din Scriptură și câteva principii sau idei despre cum să reziști zilelor ca acestea. So my first point is renew your spirit. Primul meu punct este reîmprospătează sufletul. Take time, usually in the morning, because before your children are up, take time to spend time with God. Pune timp deoparte și de obicei ar fi bine înainte să te trezească copiii tăi să petrești timp cu Dumnezeu. Read some scripture and pray. Citește cuvântul, roagă-te. Pray specifically for today and for your children. Roagă-te specific pentru astăzi, pentru copiii tăi. So 1 Thessalonians tells us to pray without ceasing. 1 Tesaloniceni ne spune să ne rugăm fără încetare. So how do you pray without ceasing when you've got so many things to do and look at and take care of? Cum poți tu să te rogi fără încetare când ai atât de lucruri de făcut, atâtea lucruri de supravegheat, de predat? It's talking about having an attitude of your mindset being on God all day. Și vorbește despre atitudinea asta de a avea mintea setată pe Dumnezeu toată ziua, a te gândi la El. It's having a mind and a heart set on Jesus. O inimă și o minte setată sau concentrată pe Isus. And where you, anytime some kind of issue comes up, you go right to the Lord with prayer. Și oricând apare câte o temă, câte un subiect, să fugi în rugăciunea la Dumnezeu în inima ta. Let your children see you stop and pray about a situation. E bine ca și copiii să vadă cum te oprești și te rogi cu privire la o anumită situație. You are modeling Christ to them, so let them see it
Tu îl modelezi pe Domnul Iisus înaintea lor, așa că lasă-i să vadă. And if you have a mind on Christ, you're more likely to be willing to hear God direct you in your life. Și dacă mintea ta este setată pe Dumnezeu, există o posibilitate mai mare să fii călăuzit de El în viața ta, să auzi vocea. You're not just teaching your kids academically. As we've been saying all morning, you're teaching their heart. Tu nu le predai lor doar, nu instruiești doar din punct de vedere academic, ci tu le instruiești inima. So remember the purpose that why you're home educating. Și aduceți-vă aminte scopul principal pentru care ați ales să faceți educație. Just like we talked about the Deuteronomy 6, this is a favorite one among homeschoolers, about doing it all the time while you're with your children. Și pasajul acesta din Deuteronom 6, care e un pasaj favorit pentru familiile care fac homeschooling, vorbește despre chestia asta, că trebuie să o faci totdeauna, în orice circunstanță te găsești, să vorbești despre Domnul. There's this myth among the secular world that you have to have quality time with your child. În lumea seculară se zice chestia asta, că trebuie să ai timp de calitate cu copilul tău. That's their excuse for not spending any time with the kids. Asta e un fel de scuză că de fapt nu petrec timp cu copiii. You have the opportunity to spend quantity time with your children. Tu ai oportunitatea, dacă faci homeschooling, să ai și cantitativ mult timp, nu doar puțin de calitate, ci mult timp. Quantity time is way more important than quality. Cantitativ e mult mai important decât calitativ. Next slide. Următorul slide. You're not in this struggle alone. So when you have difficulties, you're not alone. Nu ești singură în această dificultate în care te găsești. Atunci când ai de necazuri, adu-ți aminte că nu ești singură. You've got the most powerful person on your side. God's with you. Cea mai puternică persoană din univers este de partea ta. Dumnezeu este cu tine. And as Joshua says in chapter 1, verse 51, I will not leave you or forsake you. Și cum zice în Iosua, capitolul 1, versetul 51, nu te voi părăsi și nu te voi abandona. You know, there's no perfect homeschool or home. Să știți că nu există nici casă perfectă și nici un mod de a face educația acasă perfect. If you see a perfect homeschool family, Dacă vezi o familie perfectă care face homeschooling, they have their company manners on. they have their Company manners. Like PR. when you're around other people, you have. Deci, dacă vezi o familie care pare perfectă, pur și simplu se prefac. Nu, e o chestie de PR, de imagine pe care o proiectează. Did you get the translation right? Yeah. Yeah, because when they're at home in their own situation, they still have to deal with that sinful nature, and we're not perfect. Pentru că în momentul când ei sunt acasă, ei tot trebuie să facă față acestei realități a naturii noastre păcătoase și niciunul dintre noi nu suntem perfecți. So you're not alone in having difficulties at home. So take advantage of talking to other moms to get support. Deci nu ești tu singura care are dificultăți în timp ce face homeschooling acasă, așa că profită de oportunitatea de a te sfătui și de a vorbi despre asta și cu alte mame care fac homeschooling. It's very important to spend time with other Christian homeschool moms to share your heart and to learn how to deal with this homeschooling at home. Este foarte important să petreci timp cu alte mame care și ele fac homeschooling și să vă sfătuiți, să vă încurajați reciproc, să vedeți ele cum fac față încercărilor, provocărilor la care sunt supuse. There's a verse in Proverbs 15, verse 22. It says, "Plans fail for lack of counsel, but with many advisors they succeed." În Proverbe 15:22 spune că planurile eșuează din lipsă de sfătuitori, dar acolo unde sunt mulți consilieri au succes. And then in Ecclesiastes 4, verse 10 and 11, it says, "Two are better than one, because they have a good return for their work. If one falls down, the friend can help him up, but pity the man who falls and has no one to help him up." So that's Ecclesiastes 4, verse 10 and 11. În Ecleziastul, capitolul 4, 10 și 11,
spune că mai bine doi decât unul, pentru că doi obțin o plată mai bună pentru munca lor. Deci dacă vor cădea, unul dintre ei îl va ridica pe prietenul său. Dar vai de cel care cade și nu există un altul care să-l ridice. So be willing to go look for help. You need other Christian women, I'm talking specifically, that are actually in the same place you are, homeschooling their children and struggling. You need each other to get guidance. Fi deschisă la ideea de a căuta ajutor. Ai nevoie de alte mame care se află în exact aceeași situație cu tine, care și ele fac homeschooling, care fac din aceleași convingeri creștine. Sfătuiți-vă, încurajați-vă una pe alta, caută ajutor. This is the role I have taken on now as somebody whose children are grown up. I now am the listener. I listen to these moms and try and encourage them. Cam acum, ăsta este rolul meu în comunitatea de homeschooling. Ca o mamă a cărei copii deja au crescut, care la rândul lor au familii, treaba mea este să fiu o încurajatoare, să ascult și să susțin alte mame care fac homeschooling. So it's really important to find support. So we have what we call support groups in most of North America, where the moms and the children get together. E foarte important să ai suport. De asta în state, în multe zone, avem grupuri de suport, unde mamele și copiii se duc, copiii interacționează și mamele se încurajează reciproc. So the moms would take their talents and teach all the children. So I would take what I can do well, and I would do a class for one group of children, and another mom would take another group of children and do a class. And we try and do things. I'm probably talking too much. And I have to translate then. Okay, so let's practice. Okay. Deci, de exemplu, eu iau talentele mele și predau o anumită lecție, când ne întâlnim la toți copiii, nu numai la copiii mei, o mamă ia alți copii de altă vârstă, face altă activitate cu ei și avem întâlnirile astea odată la ceva timp în care ne susținem reciproc și punem talentele fiecăruia pe masă, ca să zic așa, și contribuim. It's really good to do things that you can't do at home alone with only 2 or 3 children. E foarte fain să faceți, de exemplu, anumite activități împreună, care nu le poți face acasă când sunt doar 2-3 copii. Proiecte mai mari. Like public speaking, choir, singing in a choir. De exemplu, un curs de vorbire în public pentru copii sau să cânte într-un cor. When our children were young, we had another family that homeschooled close by, and she taught my children piano, and I taught her children art. So every week we would swap kids, and then we would get a break. Eram cu o familie când făceam în homeschooling aproape de noi, unde mama preda pian, așa că eu trimiteam copiii la ea să facă pian cu ea, iar eu le predam copiilor ei arte. Și în felul ăsta fiecare dintre noi lua o pauză de la copiii lui și mai preda și la alți copii. And also make time for the children to play and for the moms to visit. Și de asemenea, puneți-vă în program timp în care copiii să se joace și mamele să viziteze, să interacționeze cu alte familii, alte mame. So the next thing I want to talk about is schedule. Următorul punct despre care vreau să vorbim este partea asta de program, de orar. A schedule gives you direction in your daily activities, what you got to get done. Un astfel de program sau orar îți dă niște principii directive pentru care sunt activitățile zilnice importante pe care trebuie să le împlinești. Children do better with a schedule because they know what's coming. Copiii se descurcă mai bine atunci când au un program pentru că știu la ce să se aștepte, știu ce urmează să se întâmple. You have to schedule in playtime. Trebuie să pui în programul ăsta și timp de joacă. And short time. Chores. Activități de făcut în casă, responsabilități în casă. And electronics. Și împăcate și electronice. That much. Așa un pic. Or none. Da, sau alții. Yeah, I never had to worry about that. My children, they watch TV for 1 hour a week when they folded laundry. Eu nu au trebuit să-mi fac nici cu astfel de probleme. Pe vremea mea, copiii mei aveau voie o oră pe săptămână la televizor dacă scoteau apă din fântână. You have to make sure your children get a lot of
When they... Hainele împăturau. Oh, folded. Ok. Dacă împătureau haine. Dacă făceau ceva ciosuri. Ok. Make sure your children get a lot of activity time as well, and you. Asigurați-vă că copiii au parte și de tot felul de activități și voi ca și mame. If a child is struggling with a concept, Dacă copilul se luptă cu a înțelege un concept, get them to run up and down the stairs 5 times. ajută-i, spune-i să fugă de 5 ori până sus și înapoi pe scări. And they will be able to focus better again. Apoi o să poată să se concentreze mai bine. So, if there's, let's see. Try and incorporate activity into the schooling. Don't just do fill in the blank. Încercați să puneți diferite activități în partea asta de educație, nu doar să completeze fișe și să stea la birou. Worksheets were invented for teachers who have 25 to 30 kids to teach. Fișele astea, să știți că au fost inventate pentru profesori care trebuia să predea la 25-30 de copii odată. So change it up. Așa că aveți libertatea să le mai modificați. Read the questions out loud and talk about them. Citiți întrebările din fișe și dezbateți, discutați despre ele. They don't always have to fill in blanks. Nu trebuie tot timpul să completeze. Allow them to draw pictures while you're reading to them. Dați-i voie ca răspuns să deseneze răspunsul în loc să-l scrie. Don't read dry history books. Read novels. Nu citiți cărți de istorie plictisitoare, aride, citiți romane despre întâmplările respective sau povestiri captivante. There's a curriculum called History of the World from a Christian perspective. Este o curiculă numită Istoria lumii dintr-o perspectivă creștină. And I know it's being translated into a lot of languages, so you can pursue that one. Maybe they'll translate it for you. Știu că o traduc în multe limbi și poate puteți să-i contactați și întrebați dacă nu vor să o traducă și în limba română. Allow your children to help you plan the schedule, especially as they get older. Pe măsură ce copiii cresc, îngăduiți-le să participe și ei în planificarea programului, să aibă și un cuvânt de zis cu privire la ce se întâmplă. Our daughter, by the time she was a teenager, was basically self-taught. De exemplu, fiica noastră, în momentul în care a ajuns adolescentă, cam conducea singură procesul de educație, era autodidact. So I would supervise her schooling, but she did most of it on her own. Eu supervizam faptul că ea făcea școală, dar mare parte din educație ea o făcea singură. Those are the easy kids to teach. Ce fain să înveți copii din ăștia. And it helped me because I had to spend a lot more time with our son. Și mă ajuta asta pentru că trebuia să petrec mult mai mult timp cu fiul nostru. So you're homeschooling, you've got all your kids home, and they don't always get along. Să zicem că ești acasă, faci homeschooling și toți copiii sunt acasă, să presupunem că nu se înțeleg foarte bine între ei de multe ori. And as moms, we like a peaceful home, and so we want to stop them doing all these active things. Și noi, ca mame, vrem o casă liniștită și vrem să oprească odată din toată zarva și toată cârjoneala. I never liked arguing among the children. Eu, de exemplu, nu le permiteam la copii să se certe între ei, să argumenteze între ei. But you know, they have to learn how to interact with each other and how to solve problems too. Dar știți, și ei trebuie să învețe cum să interacționeze unul cu altul, cum să-și rezolve conflictele și problemele. We can teach them some skills of how to resolve problems. Putem să învățăm abilitățile necesare pentru a rezolva conflicte, o abilitate importantă în viață. But as a female, I had to learn that boys solve problems different than girls. Dar ca mamă, ca soție, trebuie să învăț că băieții rezolvă problemele altfel decât fetele. I only had one boy. Eu am avut un singur băiat. And I kept teaching him to solve problems like a girl. Și încercam să-l învăț să rezolve problema ca o fată. So Gerald had to correct me. Așa că trebuia ca soțul meu să vină să mă corecteze. And I watched my grandchildren and my daughter teaching her children. The boys are constantly on top of each other.
Și văd la fiica mea care are băieți exact aceeași chestie. Băieții sunt tot timpul unul peste altul, acolo se cască, rolling around on the floor. se tăvălesc pe jos, pe podea, unul peste altul. And she has taught them they can rough play but not hurt each other. Și au învățat că pot să se joace mai dur, dar n-au voie să-și cauzeze răni unul altul. So we have to allow them to solve their problems sometimes on their own. Câteodată trebuie să le dăm spațiul necesar să învățăm să-și rezolve singuri probleme. Don't worry about problems that come up in your life that interrupt your school. Nu vă îngrijorați prea tare când apar anumite întâmplări care perturbă programul vostru educațional pe care vi l-ați propus. They can be learning experiences. Pot fi și ele oportunități de învățare. This spring, we had some flooding in our area. De exemplu, în această primăvară, noi am avut inundații în zona noastră. We came home from a homeschool meeting one Saturday night and we could not get home. There was water over the road. Am venit acasă de la o întâlnire, sâmbătă seara, o întâlnire de homeschooling și n-am putut să ajungem acasă pentru că drumul era inundat. We left our car on the other side of the highway. Ne-am lăsat mașina pe cealaltă parte a autostrăzii And we walked through the water with our shoes. și cu papucii am trecut prin apa mare. We sent our daughter pictures of the water running over the road. Am trimis fiicei noastre poze cu apa care curge peste drum. She packed the kids up and came to visit us so they could experience this. Așa că o pregătire de copii, o băgat în mașină și o venit repede să poată să experimenteze și această întâmplare interesantă cu venit inundațiile. This is where you use life situations to teach children different things. Asta înseamnă să iei anumite experiențe din viață și să le folosești ca să înveți pe copii anumite lucruri în acele situații. They got to see the erosion effects of water. De exemplu, au văzut efectele eroziunii pe care apa le produce. We couldn't get home for about 2 weeks. We had to walk the quarter mile to the house. În timp de vreo 2 săptămâni nu am putut să ajungem acasă. A trebuit tot timpul cu mașina, au trebuit tot timpul să mergem pe jos. Just so you know, she only stayed 2 days. Doar ca să știți, doar 2 zile au fost interesante de proiectul după aceea s-au întors acasă. Next slide. Următorul slide. We talked a little bit about this morning. Am mai atins un pic acest subiect azi dimineață. You are modeling Christ to your children. Tu îl modelezi, îl prezinți pe Hristos în fața copiilor tăi. So how you react is how they are going to react. Cum tu reacționezi, e felul în care ei o să învețe să reacționeze. If you react in anger and shouting, that's how they will react. Dacă tu o să te enervezi, o să te mâni și țipi, așa reacționează și ei înapoi. So you're the one that sets the attitude in the home. Tu ești cea care setezi atmosfera în casa ta. If you are calm and patient, they will be more receptive to education. Dacă tu ești calmă și ai pace, copiii o să fie mult mai receptivi la educația pe care le dai. I'm just trying to check where I've got. Okay. I'm not sure I was always calm and patient. Eu nu sunt prea sigură că am fost totdeauna calmă și plină de răbdare. But that's something I worked on in my life. Dar asta a fost un domeniu pe care eu trebuie să lucrez mult în viața mea. So I am fighting that selfish, sinful nature all the time too. Deci eu mă lupt cu această natură păcătoasă, egoistă. But you can't teach your children to fight that sinful, selfish nature if you aren't trying yourself. Dar tu nu poți să înveți pe copiii tăi cum să se lupte cu natura lor păcătoasă dacă ei nu te văd pe tine făcând asta. So I often told my children when they were growing up, how you treat your sibling is how you are going to treat your future spouse. De multe ori le-am spus copiilor în timp ce creșteau că, uite, felul în care tu te porți acum cu fratele sau cu sora ta e felul în care îți vei trata soțul sau soția. If you're going to be yelling at them and insulting them, it's not going to be, you're not going to have a great marriage. Dacă tu țipi și îi insulți și îi jignești pe frații și pe surorile tale, tu nu o să ai o căsătorie foarte Because fericită. living in a close environment like that, you see all sides of everybody's character in the family.
Pentru că când trăiești așa de aproape cu alții, le vezi cumva toate fațetele, toate lucrurile care în mod normal le ascund de alții. So you need to teach your children to love and respect each other. Așa că trebuie să-ți înveți copiii cum să se iubească și să se respecte unii pe alții. One of the things that helped us is that we would periodically read through Proverbs in a month. Un lucru care pe noi ne-a ajutat a fost să citim în mod periodic, din când în când, cartea Proverbe. Proverbs conveniently has 30 chapters in it. În mod providențial, cartea Proverbe are 30 de capitole. So you got one a day. Așa că poți citi câte un capitol pe zi. And there's a lot of good information on behavior in Proverbs. Și e foarte multă informație și conținut de calitate în Proverbe despre comportament, despre caracter. Okay, next slide. I think Yes. I'm not quite up there, I think. The other thing we mentioned and Gerald talked about in the men's talk, which apparently the women weren't supposed to be in. Un alt subiect care Gerald l-a adresat în seminarul lui pentru bărbați și ne așteptam ca femeile să nu fie aici, așa că o să repet și eu pentru doamne de data asta. Read to your children. Citește copiilor tăi. Read books that are challenging for them. Citește cărți care sunt provocatoare pentru ei. Just because you have preschoolers doesn't mean you can't read a chapter book. Faptul că copiii tăi sunt preșcolari nu înseamnă că nu poți citi cărți care au capitole. Even if you have a wide age of children, you can read one book to them. Chiar dacă este o diferență mare de vârste între copiii tăi, poți să le citești aceeași carte. And then talk about what you're reading. Și apoi discutați despre ceea ce citiți. This is your opportunity to read good books and then talk about the characters in the books and how they solve problems. Și asta e o oportunitate bună să citiți cărți bune și apoi să aveți discuții despre personajele din carte, despre felul în care reacționează sau rezolvă anumite probleme în poveste. Don't stop reading to your children after they learn how to read it. Nu vă opriți din a le citi copiilor voștri odată ce învață ei să citească. I read to my children right through high school. Eu le citeam copiilor mei și când erau la liceu. We read more difficult books as they got older. Citeam cărți tot mai dificile pe măsură ce deveneau tot mai mari. But it's good to experience these books together. Dar e fain să ai experiența asta de a citi o carte împreună și să o discuți. Gerald mentioned that we got to travel a lot. Gerald povestea despre faptul că călătoream mult împreună. I can remember driving down the roads in the United States somewhere and we read Pilgrim's Progress together. Țin minte că nu mai știu la ce conferință probabil mergeam și am citit pe drum Călătoria creștinului. And we had a lot of good discussions with our children over that. Și am avut discuții extraordinar de bune pe tema asta cu copiii noștri. The other thing is, let your children see you read. Încă un lucru, lasă-i pe copii să te vadă pe tine citind. I love to read. Eu iubesc să citesc. My children learned that if they talked to me while I was reading, I had no idea what they said. Copiii au învățat destul de repede că dacă vorbesc cu mine când citesc, apar n-am ce să zic că eu sunt prea captivat acolo. I disappear into books. Eu mă ascundeam în cărți și dispăream. Build a large library so you have access to books at all times. Faceți-vă o bibliotecă mare, așa încât copiii să aibă acces la cărți întotdeauna, tot timpul. Use the library. Mergeți la biblioteca orașului. We would go to the library and we'd pick up 50 books at a time. 50. Mergeam la bibliotecă și luam 50 de cărți odată. If we were studying a certain subject, I would contact the library ahead of time and they would access many other libraries and bring books in for me. Dacă studiam un anumit subiect, sunam în avans la bibliotecă și le ziceam, uite, am nevoie de cărțile astea și dacă nu le aveau, sunam la alte biblioteci și ne le aduceau și atunci când intram în subiect, aveam pregătită deja bibliografia. We were fortunate there was a teacher's library in the city in our province. Eram norocoși cumva că era o bibliotecă pentru profesori în zona noastră, de unde puteai lua resurse educaționale foarte faine. We don't live in it. We lived an hour away from the city. Și noi nu locuiam într-un oraș mare, eram la o oră distanță de cel mai mare oraș. We would call the library and say we're studying this. They would put it in a box and they would mail it to us.
sunam în orașul mare, le spuneam, ăsta e subiectul pe care îl studiem, astea sunt cărțile care ne interesează, ni le puneau într-un colet și ni le trimiteau acasă. It's amazing what happens when you put colorful big books on the table in the living room and just wait to see what the children do. E interesant să vezi ce se întâmplă când pui cărți faine, colorate, cu imagini frumoase pe masă și le lași acolo să vezi ce o să facă copiii. I have lots of ideas, but we're going to move on. Which slide is this one here? That's my last slide, I think. Yeah. You can do this. Ultimul slide pe care vreau să-l prezint e asta că poți să faci lucrul ăsta, poți face educație acasă. Even though we've told you it's difficult, it is more than worth it. Chiar dacă v-am spus că este dificil, se merită, mai mult decât se merită efortul. No one cares about your children more than you do. Nimănui nu-i pasă mai mult de copiii tăi decât îți pasă ție. Model a life of joy and learning and pass it on to your children. Modelează o viață de bucurie pe termen lung în activitatea asta a învățării pe care să o dai copiilor tăi. Să vadă și ei că tu te bucuri să înveți. Be an example of Christ in your home. Fii un exemplu care te prezintă pe Hristos în casa ta. Thank you. Mulțumesc!